Toată lumea vorbește despre case pasive, dar ce înseamnă ele cu adevărat? Azi dăm cărțile pe față. Îl am alături de mine pe Valentin Zaharia, consultant certificat de case pasive și o să discutăm despre ce este o casă pasivă, ce înseamnă calculul pe HPP, de ce am ales o casă pasivă și Izodom și costurile ofertei versus costurile reale. Bună ziua, Valentin! Bine ai Bună venit ziua! alături de noi! Bine am venit la distanță. Da. Da, da. Primul subiect de pe lista noastră de astăzi este ce este o casă pasivă și care sunt principiile casei pasive. Pentru că toată lumea vorbește despre case pasive în online și poate că nu toți înțeleg 100% conceptul. Așa că poate le lămurești tu. Într-un fel e bine că toată lumea se străduiește să atingă standardele de casă pasivă. Problema este că s-a generalizat puțin acest termen și toți cei care folosesc izolație mai mare, mai groasă, cu o grosime mai mare de 10 cm, deja au senzația că au atins cerul cu mâna și deja au o casă pasivă. De asemenea, adăugarea unei ventilații cu recuperare de căldură nu te duce în standard de casă pasivă. Deci, cum ziceam, casă pasivă, da, este la modul general, se poate folosi termenul, însă o casă pasivă certificată, de care o să vorbim puțin mai târziu, ce înseamnă este deja un trademark, o marcă înregistrată și se urmăresc anumite detalii. Bun. Care ar fi aceste detalii? Că știu că sunt niște principii la bază. Putem să intrăm puțin în a le o să descrie. intrăm puțin și în a le descrie și în a le arăta. Perfect. În primul rând, toți cei care doresc să afle mai multe detalii pot intra pe această pagină a Institutului Casei Pasive din Darmstadt, Germania, ei fiind cei care au definit în urmă cu 30 ceva de ani acest standard, prin calcule, prin observații și după aceea cu multă experiență. Să faci mare browserul ca să se vadă pe tot ecranul. Mulțumesc! Bun. Deci se pot găsi aici proiecte, baza de date cu clădirile, componente certificate, cursuri pentru cine este interesat. Dar să revenim, deci principiile majore ar fi cele 5. O izolație termică continuă și performantă, așa cum este figurat aici, adică toate suprafețele opace, fundație, pereți și acoperiș sunt izolate continuu. Al doilea principiu, lipsa punților termice, obținută prin continuitatea acestei izolații și prin evitarea străpungerii izolației termice, prin deconectarea elementelor structurale de tipul teraselor, balcoane și altele, console, care ar aduce punți termice. După aceea trebuie să obținem etanșeitate, casa să nu respire, cum mai vedem în termeni populari de Facebook, adică să nu bată vântul prin ea, se creează o zonă etanșă. Și bineînțeles, poate că cred că aici e un concept, ok, izolația ca izolație, poate și punțile termice pot fi ușor înțelese. Dar partea asta de etanșeitate, cred că e puțin mai confuză, sau cel puțin asta am observat eu. De ce e important să avem această etanșeitate pentru eficiență energetică? Pentru că pierderile de energie pot fi foarte mari în lipsa etanșeității. Este ca și cum ți-ar bate vântul prin casă. Deci, ceea ce nu este de dorit. Și asta, din păcate, se întâmplă la multe construcții existente sau, mai rău, la cele care se construiesc în prezent.
și nu se ține cont de asta. Mai precis, la o casă pe zidărie, în momentul în care săpăm acele șanțuri în pereți și găurim pentru doze, acolo deja, fiind întreruptă tencuiala, care aceasta este materialul care ne oferă etanșeitate, deja riscăm să ne tragă curentul prin priză, la propriu, curentul de aer. Și mulți au constatat lucrul ăsta. Deci e foarte important pentru a nu avea pierderi de energie prin faptul că aerul cald de la interior poate să migreze la exterior sau invers vara. Și asta ne crește factura. După aceea, cel de-al patrulea principiu este că trebuie să folosim ferestre de calitate care să ne ofere la rândul lor o izolație foarte bună, pentru că, așa cum ziceam, pereții sunt foarte bine izolați, dar și ferestrele trebuie să fie izolate și, bineînțeles, să fie etanșe în momentul în care sunt închise. De aceea se merge pe variante de preferat componentă certificată pentru case pasive, tripan cu garnitură cu 3 garnituri și baghetă caldă. Și, bineînțeles, multe alte caracteristici. E o componentă foarte complexă, de aceea și recomand să fie un model, o marcă certificată. Iar mărcile, modelele certificate se pot găsi în baza de date pe site-ul Passive House Institute, așa cum pe care vi l-am arătat mai devreme. Inclusiv Izodom se regăsește acolo ca și componentă pentru casă pasivă certificată. Este probabil singurul sistem de construire al unei structuri izolate termic din România, care se comercializează în România și este certificat Passive House. Și nu în ultimul rând, pentru că avem o casă etanșă, este necesar o ventilație cu recuperare de căldură, atât pentru a ventila, a aerisi casa, fără să mai deschidem ferestrele dimineața și seara, riscând să pierdem energie. Deci această ventilație cu recuperare de căldură este necesară, dar și utilă, pentru că nu doar salvează din energia care s-ar pierde prin ventilarea clasică, prin ferestre, ci are aport de aer proaspăt în permanență, introduce aer din exterior și îl evacuează pe cel uzat din interior. 24 din 24, inclusiv pe timpul nopții, astfel încât nu se mai acumulează dioxid de carbon în încăperea în care dormim, riscând să ne trezim cu dureri de cap, pentru că un creier care nu este oxigenat e un creier care leșină și nu mai este eficient. Deci, dacă dormim un pic mai mult în weekend și ne trezim cu durere de cap, e posibil să fie din cauza lipsei de oxigen, nu neapărat din cauza materialului clientului. Deci, acestea sunt principiile importante. Bineînțeles, ar mai fi și partea de umbrire pe timpul verii, o umbrire calculată astfel încât să fie eficientă pe timpul verii, când azimutul, când soarele este ceva mai sus, iar în timpul sezoanelor reci putem să beneficiem de aportul solar, care contează în balanța unei case pasive. De aceea, cred că contează foarte mult și poziționarea casei. Absolut, da. Dar ăsta este un principiu de care oricum se ținea cont absolvenților de la arhitectură, li se recomanda acest principiu. Ca suprafețele vitrate mari
în special de la living, dormitoarele principale să fie pe partea sudică. Pentru lumină și pentru acest aport energetic. Bineînțeles, și terenul trebuie să permită Exact. această respectarea acestei condiții, pentru că pot fi terenuri unde orientarea casei nu este favorabilă Nici la acestei noi. orientări. Nici la noi nu e extrem de favorabil în Însă poziționarea voi terenului, însă aveți totuși un teren măricel, vorbesc de terenuri care sunt un pic mai înghesuite în interiorul orașelor, unde pot să am calcane, pereții caselor vecine, să fiu deja într-o cutie, ca să zic așa, să nu am vizibilitate, mă pot umbri sau nu mi oferă un view, o priveliște prea frumoasă. Și uite cum ușor, ușor reducem noi spre următorul punct al discuției legat de calculul PHPP și cum putem să aplicăm aceste principii și cum ne ajută acest instrument și cum luăm deciziile legate de o casă pasivă. Calcul PHPP care Să faci pe tot ecranul, te rog. Ar fi interesant să se întocmească cam pentru orice casă, pentru că ajută și la partea de proiectare, astfel încât să pot alege exact componentele optime pentru viitoarea construcție. Adică să nu o iau pe dibuite, să fac presupuneri. Deci ideea este că orice componentă de aici are anumite caracteristici. influențează rezultatele. Deci, acesta este calculul PHPP. De fapt, este un Excel furnizat de către Passive House Institute, un Excel mai avansat, unde se introduc toate detaliile componentelor, detaliile din proiect ale casei și instant să obțin rezultate. Bineînțeles, acestea sunt influențate și de zona climaterică și altitudinea la care se află casa. De exemplu, dacă luăm, deci aici este casa ta, e casa voastră, da? Astea sunt rezultatele, se încadrează la casă pasivă, aici pe zona de sud. Se încadrează datorită, și aici cred că ar fi bine să luăm așa fiecare componentă în parte, datorită componentelor, poziționării. Datorită Izodom, în primul rând, ca să facem reclamă, bineînțeles. Deci datorită acelor principii pe care le respectăm, adică o izolație performantă, continuă și performantă pentru pereții exteriori, adică avem stratificația începând de la interior spre exterior. Valentina, cum să dai puțin zoom aici? E scrisul foarte mic. Așa, cred că mă descurc. Da. Perfect. Bun, deci stratificația am presupus, pentru că nu am ajuns acolo, însă am presupus un gips carton la interior de 12 mm. După aceea vine neoporul, din care este fabricat Izodom. Neopor de la BASF, este un polistiren expandat, grafitat, ceea ce ne aduce o izolație termică mai performantă, lambda pentru polistirenul grafitat fiind de 0,031, lambda pentru majoritatea celorlalte materiale izolatoare, adică vată, polistiren alb și alte invenții gen celuloză, lână de lemn, lână de oaie, lână de capră, nu știu ce mai poate fi.
Celelalte au peste 0,036 lambda. Mhm. După aceea avem deci de 50 de milimetri la interior, după aceea avem diafragma de beton armat de 150 de milimetri sau mai mult în funcție de necesitățile generate de structură. În cazul vostru, o casă parter plus mansardă înaltă sau chiar etaj și 2 etaje, este suficientă diafragma minimă decisă de normativ. După aceea avem stratul exterior, care este cel mai important, de 250 de milimetri și o tencuială exterioară. Mhm. Iar ca idee, deci avem rezultatul de 0,10 vas pe metru pătrat Kelvin, coeficientul de transfer termic, același coeficient de transfer termic pe care îl regăsiți în certificatul de componentă de casă pasivă. Mai precis, este pentru izolația pentru izodom 35, care are 150 de milimetri și avem 0,15. Însă, pe baza acestui certificat, se merge pe logică și o grosime mai mare, dar se poate și calcula, o grosime mai mare oferă un rezultat mai bun. Ar fi interesant, scuze de întrerupere, poate că ar fi interesant să arătăm puțin și peretele efectiv din proiect, să arătăm aceste straturi pe care le vedem și în calculul PHPP. Ia uite-te la A06, nu, R03, R03 este partea de structură în ne arată secțiune, în dar se secțiunea poate 2.2. vedea și aici. Da. Perfect. Deci avem 25 de centimetri de neopor, 15 cm beton, 5 cm neopor la interior. În realitate, avem asta. Adică 25 de centimetri neopor, 15 beton și după aceea 5 la interior. Și această grosime, această stratificație se respectă peste tot. Adică toți pereții exteriori au această stratificație, spre deosebire de alte construcții unde variază. Adică la zidărie avem zidărie plus izolația termică de la exterior, dar avem și mult beton plus izolația termică de la exterior, unde trebuie să se calculeze separat acele inserții din beton care ajung undeva la 30-40% din suprafața unui perete. Bun, mai departe, hai să ne jucăm un pic și pe... Aici am discutat despre pereți. Ar trebui să discutăm puțin și despre Da, izolația fundației și a acoperișului și apoi însă poate vreau ne să arăt jucăm ce ar însemna, de exemplu, ok. o izolație mai slabă. Mhm. Da? Deci crește puțin. Asta în cazul în care nu am inserții de beton, cărămidă și altele. Crește puțin valoarea coeficientului termic, ceea ce înseamnă că izolația este ceva mai slabă. Bun, mai departe, pentru fundație, avem la fel din interior spre exterior sau de sus în jos, mai precis, parchet, 12 mm, șapă, după aceea un strat de polistiren extrudat grafitat pe care se montează și încălzirea în paradoxală de 50 de mm, radierul general sau o placă dală de 30 de centimetri și polistiren grafitat de 20 de centimetri. Și avem un coeficient de transfer termic apropiat de cel al peretelui, 0,12 vas pe metru pătrat Kelvin, iar ultima suprafață opacă ar fi acoperișul. La voi este cazul în care nu aveți placă, planșeu din beton armat, deci asta este pe 0 și izolația este la planul înclinat. Și avem din exterior spre interior avem 200 de mm de polistiren grafitat,
după aceea avem între căpriori 150 de milimetri de spumă aplicată mecanizat. S-a luat în calcul și inserția de lemn procentuală și după aceea o placare cu gips carton. Bineînțeles, înainte de gips carton se va monta membrana barieră de vapori și se va sigila și se va face testul de etanșeitate după ce se sigilează și ferestrele, îmbinarea ferestrelor cu betonul. În cazul Izodom, betonul reprezentând stratul de material care face etanșă casa. Deci, prin beton nu trece nimic, inclusiv nici gloanțe de un anumit calibru. Și obținem etanșe. Să sperăm că nu vine, mă rog, sperietori sunt peste tot. Noi trăim o viață în frică, deși cam asta se impune. Ideea este că avem un stratetaj continuu, neîntrerupt și dacă este mult mai ușor după aceea să ne preocupăm doar de zona de ferestre, îmbinarea ferestrelor, așa cum ziceam, cu structura de beton, cu benzi, membrană barieră de vapor, tencuibile și, cum spuneam, membrana de la acoperiș, la fel etanșă, sigilată, plecând de pe beton și urcând pe planul înclinat. Eventual, dacă putem să arătăm și o poză din proiect cu fundația, straturile pe care le avem. Cu fundația... Deci avem... Toți suntem în fundație. Da, avem, aici apar 25, însă va fi modificat și vor fi 20, pentru că ne încadrăm în standardul de casă pasivă, suntem sub cei 15 condiția de a te încadra la necesarul de energie, în standardul de casă pasivă. Deci asta e un aspect foarte important, pentru că prin calculul acesta pe HPP, prin acest instrument, poți să introduci diverse grosimi de izolație și să vezi exact cu care te încadrezi. Deși inițial discuția fusese pe 25 de centimetri de izolație sub fundație, practic s-a constatat că ne încadrăm într-o casă pasivă și cu 20 de centimetri. Exact, avem 20 sub fundație, avem 5 peste placă, iar aici, de exemplu, am eliminat izolația termică de sub fundație, am ajuns la un coeficient de 0,035 W pe metru pătrat Kelvin și în cazul acesta nu ne mai dă, la acoperiș nu am mai pune izolația de polistiren grafitat și în cazul acesta nu mai îndeplinim condițiile pentru a ne încadra la casă pasivă. Și tot așa, din aproape în aproape, optimizăm și Poate că ar fi bine, după ce terminăm cu acoperișul, să și spunem exact care sunt aceste principii, adică care este consumul unei case pasive în calculul pe HPP. Da. Arătăm din site-ul Passive House, o să arătăm condițiile și facem o paralelă. Pe HPP. Da. Bun. Deci, prin eliminarea, ai dreptate, deci putem să eliminăm acest și la fundație, ne dă o valoare mai mare. Dacă eliminăm izolația. Da. Însă, dacă ai observat, aveam un 21 de kWh pe metru pătrat pe an necesarul. Pământul, într-adevăr, nefiind suprafața fundației nefiind expusă la aerul exterior, ajută un pic, ține de cald, ca să zic așa, însă nu este cea mai fericită soluție să nu izolez deloc sau să încerc să izolez pe placă. Ideal este să izolez sub fundație și de preferat fără inserții. Deci noi avem această soluție unde betonul nu mai are deloc contact cu solul
Și repet, deși am spus-o de atâtea ori, încă sunt comentarii de la diversi specialiști. Că sunt oamenii interesați. Poate facem un video Da. fix cu aceste comentarii și să răspundem concret. De ce nu? Da. Deci Lăsați-ne totul în este... comentarii dacă doriți să Pentru facem. moment, da, scuze de întrerupere. Pentru moment, precizez doar că proiectele sunt conform normativelor, tot ceea ce facem este conform normativului, în vigoare, iar proiectele sunt asumate de către proiectanți și de către verificatorii acestora acreditați de Ministerul Lucrărilor Publice. Bun. Deci, cam astea sunt stratificațiile, cam astea se repetă la fiecare proiect izodom. Deci este mult mai ușor. Noi am standardizat, am optimizat și trebuie să mai punem să mai aducem doar câteva modificări. Ideea de bază este că noi nu testăm pe banii clienților aceste sandwich-uri de perete sau altceva. Doar ăsta este. Cine dorește o casă pasivă să ajungă la standard de casă pasivă în mod mai sigur, vine la noi și noi nu testăm. Doar aceasta e stratificația, nu începem să compunem, să ne dăm cu presupusul sau mai rău să testăm pe banii clienților. Ceva deci standardizat și... Exact. Folosit nu deja. testăm pe banii clienților, da. O mică observație, pentru că am trecut prin climat mai devreme, să vedem ce se întâmplă. Deci, dacă luăm casa voastră... Eventual, poate arătăm și care sunt criteriile astea, cu toate valorile pe care le adăugăm aici, că am adăugat izolația, toate straturile acestea, unde vrem să ajungem. La eficiența energetică care se evaluează prin ce criterii, că am văzut că avem acolo un anumit consum pe care trebuie să îl avem pe an și eventual poate dezbatem și arătăm puțin partea asta întâi, înainte de a schimba forma și climatul. Ce spui, Valentin? În regulă, da. Deci mergem din nou la site-ul Passive House și vedem acolo care sunt condiții. Deci pe lângă acele 5 principii care definesc standardul de casă pasivă, mai avem, bineînțeles, și niște condiții pentru componente. Da, condiții ce trebuie îndeplinite, nu? Pentru întreaga soluție de casă. Da, condiții de performanță ale fiecărei componente care poate fi utilizată în construirea unei case pasive. Urmărim zona în care ne aflăm noi, adică o zonă rece, temperată, unde se încadrează România, și avem pentru izolația termică a pereților, a suprafețelor opace, nu trebuie să depășească coeficientul de transfer termic, nu trebuie să depășească 0,15 W pe metru pătrat Kelvin. Așa cum v-am zis, Izodoma are certificare pentru elementele de 35 cu 0,15 W pe metru pătrat Kelvin. După aceea, ferestrele trebuie să îndeplinească aceste condiții, adică 0,85 W pe metru pătrat Kelvin, coeficientul de transfer termic. La fel, sticla trebuie să îndeplinească și ea condiții. Și, în ultimul rând, ventilația cu recuperare de căldură trebuie să aibă un coeficient de minim de performanță de 75%. Cu cât este mai mare, cu atât e mai bine, cu cât este mai mic coeficientul de transfer termic pentru izolație și pentru ferestre și, bineînțeles, acestul G este la fel important, cu atât este mai bine pentru că putem să ne jucăm puțin și cu arhitectura și nu mai suntem atât de la limită. Bun, iar dacă ne întoarcem pe HPP, avem sub 0,15 W pe metru pătrat Kelvin, iar rezultatul final, acestea fiind condițiile, rezultatul ansamblului
complet, adică cu acele condiții respectate, ne dau aceste rezultate. Cum ziceam, condiția este necesar de energie 15 kWh pe metru pătrat pe an, noi avem 11 în aceste condiții. După aceea... Stăm bine pe partea asta Da, de încălzire. Pe partea de răcire. Stăm bine, da, stăm bine pentru că, așa cum ziceam, suntem și într-o zonă ceva mai sudică, mai favorabilă, cu un climat mai blând puțin și la o altitudine mai mică. Da, noi aici avem probleme ceva mai măricele cu necesarul de răcire decât cu cel de încălzire. Bineînțeles, după aceea rezultatul testului de etanșeitate este foarte important. Acesta nu trebuie să depășească 0,6 schimburi orare. Iar după aceea necesarul de energie regenerabilă și alte lucruri care au importanță mai mult în clasa la care dorim să încadrăm locuința. Există mai multe clase de case pasive, casă pasivă standard, este casă pasivă plus și casă pasivă premium. Bineînțeles, între ele. Diferența este de producție de energie. Adică la casă pasivă plus includem și panourile solare? Ceva panouri solare, iar pentru premium ceva mai multe panouri solare și, bineînțeles, și consumurile casei trebuie să fie într-o anumită limită. Bine, nu panouri solare, panouri fotovoltaice. Panouri fotovoltaice, da. Bun. Și ziceam că ne uităm un pic să vedem acel avantaj pe care avem aici pe zona sudică a României și ce ar însemna să ducem... Dacă luăm casa noastră și o mutăm într-o altă zonă. Da, exact. Și să o mutăm, de exemplu, la Miercurea Ciuc. La Miercurea Ciuc să păstrăm altitudinea stației. Deja nu ne mai încadrăm. Nu ne mai încadrăm, suntem mult sus, peste. Iar aici, ca să nu avem costuri care ar însemna adăugarea unor materiale izolatoare, o grosime mai mare de materiale izolatoare, ar trebui să fim atenți puțin la partea de proiect. Adică nu mai merge să facem ferestre cam peste tot, cum vi le-ați imaginat voi aici, adică acestea de pe... Avem destule ferestre. Poftim? Aș zice că nu avem chiar cele mai multe ferestre. Niciodată nu sunt suficiente, de arhitecturile moderne din ziua de azi. Da. Adică astea de aici ar trebui să lipsească, de pe nord. Ce e pe nord, da. Da. Bine, acolo e un nord-est. Da, în loc... da. Nord-est, nord-vest, asta de aici ar trebui să fie mutată pe partea asta sau să o micșorăm și să o mărim pe asta de aici. Facem ceva mai mare. Și în felul ăsta putem să ne apropiem asta de aici și o lăsăm pentru că e oricum sud-est, sud-vest. Da. Deci mai punem niște ferestre pe partea de sud. Asta ca să nu ne ducem în costuri suplimentare nedorite. Deci ideea e nu ne mai putem... Adică izolație extra. Da. Nu mai suntem atât de relaxați cu partea asta. Sau pe la Târgu Mureș. La Târgu Mureș suntem mai bine, deci cu o fereastră, două mutate sau umblat un pic la dimensiuni, suntem bine. Ceea ce e interesant, aici stăm mai bine pe partea de necesar de răcire, deci nu poți să le ai pe toate în viață. La noi răcirea e problema, fiind... Avantaje și dezavantaje, da. Bine, răcirea se rezolvă mai ușor decât încălzirea. Poate că nu am menționat, dar
noi am ajuns la valorile acestea ale casei și prin faptul că nu am adăugat umbriri deloc la ferestre, adică nu sunt prevăzute umbriri cu ruluri sau altceva, doar Da, strict farfură exact. și geamurile. Da, umbrire avem doar La etaj. zona la etaj, pe zona de sud-vest, la parter și două ferestre la etaj. Deci nu sunt necesare peste tot. Deci suntem la limită cu ele. Da, cumva aici am vrut să facem economie și să achiziționăm ruluri la geamuri și uite că a fost posibil acest aspect. Bineînțeles, aici sunt niște componente estimate, ca și dimensiuni, ca și deschideri, vor fi corectate în momentul în care vom avea tabloul final de tâmplărie. Ok. Și îl introducem, Și atunci o să vedem 100%. Da, corectăm valorile din HPP, însă suntem într-o zonă sigură. Chiar dacă aici va crește puțin, implicit va scădea aici și nu cred să avem probleme. Iarăși, noi obținem undeva la 0,2-0,3 etanșeitatea la o casă izodom. Să zicem că vom obține și la voi și nu cred că vor fi probleme. Iar dacă mergem la 0,25, un rezultat pe care îl putem atinge foarte ușor, deja suntem într-o zonă și mai sigură. Nu avem probleme. Deci nu, în ceea ce privește necesarul de energie. Cu răcirea ne jucăm mai ușor, pentru că mai adăugăm un rulou, jaluzea exterioară sau alte lucruri de genul ăsta. Sau... Da. Vedem și metoda de umbrire a terasei de pe sud-vest, parcă e acolo. Nu, este vest-nord. Este vest-nord terasa. Nord-vest, da. Nord-vest. Aceea va aduce pe parter, fiind o fereastră mare acolo, va aduce ceva rezultate în umbrire. Dar depinde ce variantă veți alege acolo. Ceva retractabil ar fi ideal, pentru că vară-iarnă ne ajută. Vedem ce spune și bugetul. Da. Deci eu am estimat aici o copertină, un acoperiș la terasă de 4 metri de la peretele casei, momentan. Nu știu cât va fi. Va fi 2 metri, va fi 1 metru. Nu, o să fie 4 metri pe toată lungimea. Da, însă nu știu momentan cât e fix, cât este mobil. Pot fi variante, însă ideea este că sunt mult mai flexibile opțiunile beneficiarului. Bun, deci după toată discuția aceasta cu calculul pe HPP, ar fi interesant să vedem ce trebuie făcut ca să avem o casă pasivă certificată. În primul rând să menționăm că alegerea de a certifica casa nu aduce costuri suplimentare majore la izodom, spre deosebire de alte tipuri de construcții, deoarece, așa cum menționam mai devreme, beneficiarii utilizează iar eu recomand să folosească doar componente certificate pentru casă pasivă. Respectăm standard acele condiții pentru a obține casă pasivă. Deci mai este doar un mic pas în a alege să certifici oficial construcția. Mic pas. Asta aducând beneficiarilor nu foarte mari avantaje sau nu deocamdată pe partea de impozitare, așa cum e la mașinile electrice sau alte lucruri de genul acesta, ci oferă garanția că și produsul final, casa în sine, este de calitate, nu doar componentele. Pentru că pot cumpăra cele mai bune componente, materiale de construcții, instalații, însă dacă proiectarea și asamblarea acestora este defectuoasă sau făcut după presupuneri sau recomandări de pe Facebook, produsul final este posibil de cele mai multe ori să nu fie de calitate. Iar pe parcursul execuției trebuie urmărite și documentate prin fotografii, prin măsurători, demonstrat că am utilizat ceea ce
am inclus în proiect și în PHPP. Da? Cum se vede Deci, aici, practic măsurăm grăsimea izolației. Da. practic se întocmește un dosar care se adaugă toate aceste detalii cu dovezi. Da. O documentație se întocmește și se încarcă pe platforma Passive House Institute. Bineînțeles, acolo se încarcă și proiectul și tot ceea ce s-a făcut la această casă, inclusiv partea de instalație. Trebuie demonstrat prin fotografii ce și cum s-a făcut, la fel testele de etanșeitate Să oficiale. demonstrăm că nu sunt străpungeri care afectează Da. etanșeitatea Da. partea asta de instalații. Se vede și din proiect, dar se vede și din execuție. Mhm, Nu avem străpungeri prin izolația termică, la fel la fundație. De exemplu aici se vede că terasa de la intrare, cările nu sunt legate structural de betonul, nu este continuu. Fundații. Da, nu se leagă de fundație. Sunt decuplate termic. Da, sunt decuplate, da. Abia după aceea am adăugat-o, dar nu sunt legate structural una de alta. Deci trebuie documentată, care nu este greu de făcut. De obicei fac și eu multe din etapele acestea de documentare, însă m-ați ajutat și voi și în general beneficiarii, fiind mai mult timp pe șantier, le precizez ce anume detalii să fotografieze și să-mi dea de pe șantier. Și în felul acesta e mai ușor, adică nu trebuie să fie neapărat un consultant non-stop acolo sau o armată de consultanți care să vină să verifice. Nu. Vizual se poate inspecta oricând ceea ce s-a făcut și se fac fotografii în permanență. După aceea, cum am zis, testele, instalațiile montate corect, conform... Când spui teste, ne referim la ce teste? La testul de etanșeitate? Testele de etanșeitate și camere cu termoviziune care pot să evidențieze eventualele erori de execuție, punți termice sau altele. Dar, așa cum se vede, nu e cazul Izodom. E ceva standard, nu avem punți termice sau încercăm să le evităm din faza de proiectare. Și de cele mai multe ori reușim, fără probleme. Toată această certificare, cred că ar fi bine de menționat și pentru cei care se uită, că nu e gratuită, vine cu câteva costuri suplimentare. Da, este gratuit doar partea de consultanță de la mine și partea de documentare și încărcarea pe platformă, calculul PHPP și altele, deci este destul de mult de muncă în spate, însă acestea eu le ofer gratuit, momentan, și ridică niște costuri cu serviciile certificatorului, pentru că structura este la Passive House Institute. Există consultanți certificați pentru case pasive, așa cum sunt și eu. După aceea, cel care mă verifică pe mine, verifică documentația, este certificatorul, care la fel este acreditat de Passive House Institute, și după aceea personalul de la Passive House Institute verifică munca amândurora. Deci implică undeva la 2000 de euro costuri cu serviciile certificatorului și taxele de la Passive House Institute. Okay. Zic eu, nu este un capăt de țară și ar mai putea ajuta această certificare nu doar în a ne gândi la orgoliu, că avem o plăcuță frumoasă pe casă, ci și la o eventuală vânzare, arătând un document oficial de la Passive House Institute, putem obține un preț corect sau ceva mai mare decât prețul zonei pentru aceleași dimensiuni ale construcției. Exact. Dacă ar fi să zic de ce am ales noi să facem o casă pasivă certificată, ce ai menționat-o mai devreme, iarăși
au fost unele dintre motive, însă noi inițial pornisem de la ideea de a face o casă eficientă energetică, datorită vremurilor în care trăim și vedem că există ceva instabilitate pe partea asta de costuri care cresc foarte mult și peste noapte și datorită faptului că vrem să avem o garanție, pentru că noi practic facem o investiție serioasă în casă și să avem o garanție că o să obținem performanța unei case pasive și într-adevăr, datorită faptului că, cum am menționat mai devreme, facem o investiție, cazul în care dorim să vindem la un moment dat, să avem o certificare, ceva la mână, legat de faptul că casa a fost construită la un standard înalt de eficiență și de bine, având totul documentat, față de alte case ce sunt puse la vânzare în ziua de astăzi și nu știi exact ce găsești sau ce e în spate sau cum au Înăuntru fost leopardul. construite. Exact. Da, cam asta despre alegerea noastră. De ce am ales Izodom? Noi am început să facem ceva research, am multe idei de ani de zile și am ajuns la Izodom. Ce ne-a convins? Ne-a convins simplitatea soluției, faptul că e ușor de înțeles și urmărit, faptul că avem o calitate garantată de componentă certificată și faptul că avem o singură echipă care ridică structura izolată, iar pentru noi, din ce ne-am interesat la momentul respectiv, s-a părut că este și un cost destul de bun pentru performanța oferită. Astea fiind zise, cred că ar fi bine să trecem și la costuri și să ne uităm puțin care a fost oferta inițială când am început noi discuțiile avansate. Noi ne-am luat decizia undeva prin 2024, la începutul lui 2025 am primit oferta. Aici, Valentin, poate descrii tu puțin. Deci avem oferta, Da, oferta calcul estimativ. aș vrea să menționez aici, pentru că oferta este făcută pentru casa noastră. Casa noastră are aproximativ 212 metri pătrați construiți și aproximativ 167 metri pătrați utili. Oferta este făcută anul trecut, în februarie, 3 februarie, și este o ofertă estimată, luând în considerare alte lucrări și prețuri medii de pe piață. Și prima parte a ofertei avem costurile materialelor Izodom pe care le-a achiziționat de la noi, iar în a doua parte a ofertei avem alte materiale pe care beneficiarii, inclusiv tu, le achiziționează direct de la furnizori locali. Căutând, bineînțeles, cel mai bun preț, cea mai bună calitate, însă au libertatea de a face aceste alegeri. Este o estimare înainte de a avea final proiectul de structură de rezistență, deci aceste două elemente au mai crescut puțin în urma proiectului de structură de rezistență, dar ideea este că am ajuns la o estimare de 216 euro pe metru pătrat, care se adaugă TVA și manoperă, asta ajungând undeva la 370 de euro pe metru pătrat, aproximativ, calculăm noi. Da, practic, dacă ar fi să calculăm, cel puțin la momentul ofertei, scuze, motanul meu vrea să mute puțin din ecran. Vrea să ne ajute să Vrea să ne explice, ajute, dar să ne explice cum e cu izolația termică. cum e cu costurile astea extra. Este bună. Ar fi bun de mascotă la Izodom pentru că este tot gri și Cu gri. putem să-l asociem ușor cu elementele Izodom, poate se ascundă, să se camufleze printre ele. Ia uite, îmi face și niște bani de casă. Nu doar consumați, nu doar consum. E foarte trist și foarte supărat. Cred că își dorește să locuiască într-o casă pe pământ, să poată să iasă afară. Abia așteaptă fascinația lui, cred că o să fie păsările, dar vedem. Normal. Vedem. Lucrurile care se mișcă, mici care se mișcă. Bun, deci ziceam... În principiu, la ce costuri am ajuns noi atunci la ofertă, cu tot cu TVA-ul adăugat, pentru că aici sunt costurile fără TVA, cu tot cu TVA și manoperă,
Estimasem că am ajunge undeva în jurul sumei de 78.000 de euro. În realitate, am obținut suma de 84.000 de euro 400, sumă care a fost datorată mai multor aspecte și ceea ce spuneai tu mai devreme și faptul că anul 2025 a fost un an A cu fost cu surprize. surprize. Da, cu surprize. Euro a crescut de la 4 lei și 97 până la 5 și 13 chiar la un moment dat și la sume mai mari te impactează. S-a mărit TVA-ul la 21%. Ăsta iarăși a fost unul din aspecte. Creșteau prețurile prin vară de la o zi la alta, cel puțin la lemn. Cam asta era situația pe care am întâlnit-o. Clar, na, cred că o diferență a fost și datorită acestui aspect, pe lângă ce ai menționat tu mai devreme. Da. Puțin câte puțin Da, s-au dus în sus, nimic s-au în dus în jos. sus și am ajuns la o diferență de 6.400 de euro, deci aproximativ 8% mai mult decât în oferta discutată inițial. De la 370, cât ieșea estimat, la Inițial, 390 sau de exact, acolo. Da. exact. De la inițial aveam 368 de euro pe metru pătrat, am ajuns la 398 de euro pe metru pătrat. Costul final real din șantier, după ce s-a terminat șantierul și etapa aceasta de construcție a structurii izolate. Deci izolate termic, deci la standard de casă pasivă, Exact. aproximativ 30 de centimetri de izolație termică performantă pe toate suprafețele opace, fundație, pereți și acoperiș integrat. Și ideea este că totul este matematic, ca să zic așa, datorită simplității tehnologiei, nu avem surprize sau beneficiarii nu au surprize față de ceea ce estimăm inițial. Ideea este că în aceste cofraje de polistiren expandat grafitat, izodom, dar și în partea de fundație intră fix atât beton cât este spațiu dintre cele două fețe ale cofrajelor. Deci nu avem surprize. Oscileze foarte mult metru pătrat, nu are unde să metri intre. cub de beton față de ce am Nu are unde să intre mai mult beton. Mai mult decât atât, se poate verifica și ceea ce livrează furnizorul de betoane. Dacă la fundație nu aduc cantitatea suficientă, deși ați verificat sigilii și altele, da, nu au posibilitatea să fure la cântare, pentru că nu se va umple zona fundației. Nu e ca beton mort de torni în pământ. Să poți să ai surprize că nu-ți ajunge cantitatea calculată. Clar, aici n-am avut surprize, am avut câteva, dar la terase, ăla e un alt Acolo subiect. nu ne băgăm. Da, nu intrăm în partea de casă pasivă, nu intrăm în tehnologia izodom. Bun. Acolo este grija beneficiarului mai mult și dorințele în ceea ce privește dimensiunile și altele. Exact. Acolo sunt cu costuri subiective. Iar ca să comparăm cu ceea ce mai este în piață, în primul rând, comparația cu ceea ce obțineți voi, adică un standard de casă pasivă, iar dacă obținem și certificarea, pentru că este în curs de certificare, deja avem demonstrată și calitatea superioară. Dar dacă este să comparăm cu ce mai povestesc alții pe internet despre case clasice, de exemplu, am găsit aici un site, case bine făcute, și povestește puțin despre materiale manoperă, dar ceea ce spune aici este interesant, adică pentru o casă la roșu, ca cea din fotografia atașată aici, are 150 de metri casa și spune că aceste costuri pot varia între 300 și 500 de euro pe metru pătrat. Atenție, pentru o casă la roșu, fără izolație termică la fundație, pereți și acoperiș. Nu mai vorbim de grosime de izolații. Deci, noi fiind undeva la 390, suntem
între aceste valori. Pentru aceste E- valori, pentru o casă performantă, adică pentru o structură Da, deci izolată destul de performantă. suntem la costuri asemănătoare cu cele Da. ale unei construcții clasice, atenție, corect executată, Exact. dar încă o dată menționez că prea se poate compara calitatea. Deci ca să izolezi această construcție din fotografie, să o izolezi nu la fel ca În primul o rând construcție trebuie izodom, tencuit interior, exterior. trebuie tencuit interior-exterior, cum bine observi, trebuie aplicată izolație pe fațadă corespunzătoare. La fundație, din păcate, e la revedere, nu se mai poate pune izolație termică, mai pun ceva la acoperiș. Deci pot să dreg busuiocul cumva, izolând pereții și acoperișul, fundația e deja la revedere. Însă costurile astea ar putea să ajungă doar ca să se apropie cât de cât de performanțele casei Izodom. Dacă ar putea să izoleze și fundația, probabil s-ar duce undeva 6, 7, 800 de euro. Deci cred că ar fi interesant să dezbatem pe viitor, poate să facem Dacă o cei care comparație. te urmăresc sunt interesați, bineînțeles, nu Exact. Deci, facem dezbateri cu forța, așa. da, exact, dragilor, dacă sunteți interesați, vreți să facem o comparație între case pasive certificate, construite și realizate, care există în România, pe diverse tehnologii, le țin în comentarii și o să mă asigur că o să se întâmple și revenim cu un episod pe această temă. Bineînțeles, dacă vor comparații între diversele soluții pe care le adoptăm noi și cele clasice sau Exact. Adică între o casă construită cu ICF Izodom și o casă clasică sau o casă pe structură de lemn, vedem exact cam ce e certificat deja la ora actuală ca să putem să facem o comparație bună. Bun, iarăși, tot pentru cei care ne urmăresc, dacă se uită și vor să înțeleagă dacă o casă pasivă este pentru ei, de asemenea, să ne lase în comentarii dacă au întrebări și poate facem un episod dedicat, iarăși cu tine, astfel încât să îi ajutăm să le răspundem la întrebări. sau dacă sunt cu adevărat interesați să lase datele de contact și să vină într-o vizită la șantier, pentru că este mult mai relevant decât poveștile noastre și fotografii. Desigur. Noi poate se bănuiește că mai ascundem din părțile rele, dar așa cum se vede din aceste fotografii care sunt făcute destul de des, după cum se vede, nu există materiale distruse în șantier, gunoaie, rezultate din tăierea materialelor. Deci, Video, Valentin, deci am o grămadă de videouri. Da. Deja în cazul în care nu au canal, văzut și n-au fost atenți. Mai ce menționăm pot încă o dată. să fie urmărite și să vadă exact ce ne rămâne pe șantier, eventual am eu în cap un următor video în care să și arăt cu ce materiale am rămas, care sunt gunoaiele care au rezultat după acest șantier, cât de repede și cât de ușor ne-a fost să facem curățenie sau să vedem ce a rămas după șantier. Da, în principiu, cred că am abordat cam toate subiectele pe care dorem să le abordăm astăzi. Nu știu dacă voiai să mai adaugi tu ceva, Valentin. Cred, în general, nu am foarte multe de povestit. Mhm. Cum am zis, șantierul și imaginile vorbesc de la sine. Mhm. Deci nu pot să mă laud că pot oferi foarte multe informații. Am zis, totul este standardizat, optimizat și din punct de vedere energetic și din punct de vedere economic. De asemenea, urmărim și performanțele echipelor și seriozitatea acestora, adică consiliez beneficiarii și în ceea ce privește relația cu echipa care nu este angajat dom, sunt echipe colaboratoare care au câteva condiții, adică una din ele este au dreptul doar la o singură greșeală, iar aceea este ultima și nu mai vorbim de respectul pentru client și alte lucruri de genul acesta, dar și pe partea financiară condiția minimă și suficientă este să nu se achite sume de bani în avans și se plătește fiecare etapă conform înțelegerii inițiale
de exemplu, la fiecare turnare de betoane, care reprezintă o etapă, se plătesc banii pentru etapa respectivă. Dacă echipa nu, din diverse motive, nu se mai prezintă la șantier și șantierul este în stadiul acesta, de exemplu, nu știu, poate câștigă la loto și ne sună din avionul spre Caraibe, că nu mai sunt interesați de continuarea lucrării și ne așteaptă și pe noi pe plajă în Caraibe. Înainte să plecăm, încercăm și reușim să terminăm lucrarea cu o altă echipă, tot colaboratoare Izodom, astfel încât beneficiarii nu au vreo pierdere din această poveste, din acest eveniment, plăcut pentru echipă, câștigul la loto, neplăcut pentru noi că vom pleca pe plajă în Caraibe. Deci nu mai există, încercăm să eliminăm acele țepe de pe piața construcțiilor și să oferim seriozitate și calitate maximă, zic eu, odată prin oferirea și recomandarea de produse, de materiale, de componente certificate, cum am zis la început, consultanță din partea mea la fel certificată și, cum am spus, seriozitate calitate din partea echipei care execută lucrarea. Da, așa e. Bun, cred că o să încheiem aici. Mulțumesc foarte mult pentru discuție, Valentin. Sigur, Mulțumesc și eu. sunt foarte multe informații valoroase din această discuție și chiar Și scuze că nu m-am ținut de program. Poate reușim data viitoare. De indicațiile trasate. Cu Văd eu ce mai tai. Scurt, cu mai pe... Da, exact. Văd eu ce mai tai acolo la montaj. Sau faci o variantă pe scurt și una mai lungă, cu toate bâlbele, ca să zic așa. Da, la final. Băgăm bâlbele la final. Și cu ce am bătut eu câmpii, așa, general. Bun. Mulțumesc încă o dată pentru prezență și pentru discuție. Plăcere. Pentru cei care urmăresc acest canal, dacă vreți să vedeți cum s-au aplicat toate aceste principii ale casei pasive la casa noastră, este totul documentat deja. Dacă vă place ce vedeți aici și vi se pare util, vă rog să dați un subscribe și un like. E gratuit, iar pe mine mă ajută enorm să continui acest proiect. Dacă am reușit să te inspir sau să te ajut câtuși de puțin, lasă-mi în comentarii, mă motivează foarte mult să continui. Până atunci, vă doresc tuturor multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos. La revedere! La revedere!